Vine cu noi și noi identificări de nume, date, comemorabile.
În decarul acesta, echipa ne propune o dată o măceală, 115 ani, de la prima apariție a revistei creștin-ortodoxe Luminătorul. Pentru Biblioteca Națională, acesta este o dată, cum am menționat anterior, remarcabilă, dar și responsabilă, fiindcă, cumva, pe parcursul anilor ne-am asumat această funcție de a păstra patrimoniul național scris și identificăm astăzi în Biblioteca Națională un număr considerabil de reviste, din numere a revistei Luminătorul ieșite pe parcursul anilor 1908 până la 1943. Desigur că astăzi dimineață, înainte de începerea acestui eveniment, am încercat să identific câte publicații se păstrează astăzi în Biblioteca Națională și urmează să vin cu informația că da, o parte din publicații sunt în Biblioteca Națională, dar totuși ele nu sunt exclusive. Ne bucurăm mult că noi am reușit să păstrăm în special numele de la 1908 până la 1943 și noi avem circa 600 de numere, dar luăm în considerație că ele ieșeau două ori pe an, respectiv ele ar fi trebuit să fie puțin mai multe. Această informație am primit-o de la Serviciul Carte Vechi și Rară și ziceam că este o responsabilitate pentru Biblioteca Națională, înseamnă că noi urmează ca în continuare să fim preocupați de reconstituirea acestei colecții ca să o facem să fie exclusiv aici în Biblioteca Națională, o instituție care pe parcursul anilor s-a afirmat drept instituție nu doar păstrătoare de carte contemporană, dar și păstrătoare de carte vechi și rară. Și cred eu că instituții care creează astăzi cele mai bune condiții de păstrare și valorificare a patrimoniului național scris. Pentru Biblioteca Națională este important acest eveniment, dat fiind faptul că revista Luminătorul, începând cu anul 1992 și cred eu că cea mai mare merit, totuși, îi revine părintelui Petru Buburuz, care împreună cu alți oameni de bună credință au reușit în acei ani, cum este anul 1992, un an foarte greu pentru istoria Republicii Moldova, țară foarte, foarte tânără, fragedă, independentă, totuși, părintele este astăzi alături de noi, ne va povesti cum a reușit în anul 1992 să reia editarea acestei reviste, care astăzi se păstrează în Biblioteca Națională, la fel grație fieților bisericești care de fiecare dată vin cu donații considerabile pentru bibliotecă. Astfel, completând colecțiile Bibliotecii Naționale și nu doar completându-le, dar creând acel favorabil climat pentru a aduce utilizatorii în bibliotecă și acei interesați de revista Luminătorul. Atunci când vorbim despre evenimentul de astăzi și vorbim despre conținutul evenimentului de astăzi, desigur că vom vorbi și despre publicațiile expuse, fiindcă evenimentul este consacrat inaugurării acestei expoziții. Desigur că expoziția este o realizare a bibliotecarilor noștri, este vorba de și ideea aparținii Tatianei Ghiceanu, șef secției lectura publică, care a muncit împreună cu colegii de la Carte Vechi și Rară și au adus astăzi, iată, în vitrină aceste publicații. Dacă vorbim despre câte numere avem noi astăzi de expuse, ce sunt în jur la 100 de exemplare din colecția vechi și colecția începând cu anul 1992. La fel, împreună cu colegii, noi ne-am gândit că ar fi bine că să avem și niște compartimente separate în această expoziție. Și colegile totuși au hotărât ca să expunem cumva în patru compartimente. Primul ar fi o viață în slujba bisericii și a neamului, care aduce în vizor publicului larg documente oficiale pentru clerul din eparhie Chișinăului. La fel, în al doilea
compartiment este prezentă revista Luminătorul din perspectiva publică, poeților care s-au publicat în această revistă. Și desigur că pe centru este Alexei Matievici, dar și alții poeți ai timpului. În continuare, compartimentul 3, foarte numire, revenirea la valorile creștine după aproape 50 de ani de inexistență și, cum a menționat anterior, sunt expuse numerele începând cu anul 1992, care se păstrează în Biblioteca Națională și al patrulea compartiment sunt consacrate, cumva al patrulea compartiment este consacrat despre revista Luminătorul. Aceasta este o logică a bibliotecarilor. Noi chiar și când creăm o bibliografie sau ceva, vorbim ce avem în bibliotecă și mai târziu vorbim despre această publicație. Deci, eu cred că această expoziție vine să reconstituie acele cunoștințe noastre despre revista Luminătorul, să creeze cumva, să deschidem o nouă filă pentru această revistă în istoria credinței creștin-ortodoxe și nu numai, și ca o parte integrantă și ca un izvor, cum am menționat anterior, de studiu, de cercetare, de publicare, dar și de educare, atât pentru tânăra generație, dar și pentru orice nureaș al bisericii creștin-ortodoxe. Stimați colegi, noi în continuare vom oferi cuvântul preotului Petru Buburuz, parohul Bisericii Sfântul Apostol Petru și Pavel din Chișinău, care cu siguranță va reveni la anul 1992 și ne va povesti cum a fost revenirea la această revistă în acea perioadă. Părinte, dacă vă este comod aici, vă apropiați frumos. Dar ne bucurăm mult, încă o dată să menționez ca să reîntâlnim în Biblioteca Națională Părintele Petru Buburuz, care de fapt este un mare prieten acestei instituții. Da, Părinte. Cum vă este, Părinte? Da. Bună ziua, dragii mei lucrători ai științei și a bibliotecii, a cei care n-ați căutat alte profesii mai bănoase, dar v-ați săruit ca să lucrați în acest domeniu al păstrării cunoștinților și a răspândirilor. Felicitările mele, felicitări. Vreau mai întâi pe organizatorii care s-au venit la această expoziție să-i fericit și le mulțumesc din tot sufletul. Fiindcă noi nu avem când să facem expoziții sau aniversări sau altceva. Mai n-am făcut mentor așa. Modest, trecem înainte și lucrăm, dar expoziție nu ne prea gândim. Deci, le mulțumesc că iată, ați făcut un eveniment foarte important. Ați făcut o legătură, un pod, între Luminătorul dinainte, din perioada interbelică și acel care a ieșit peste 50 de ani. Aș vrea să ne spun aici că cred că Luminătorul e o ediție foarte veche în spațiul românesc și eu nu sunt cerșetător, de aceea nu culeg date, cinci când de medii care și cum s-a răspândit, dar știu că Telegraf român e cel mai vechi ziar din România. Are peste 160 de ani, dar tipul 1860, și în Luminătorul nostru, dacă nu exclude în perioada comunistă, ca perioada tăcerii 50 de ani, are atât 115 ani. Și deci, poate să fie a doua ediție bisericească în spațiu românesc. Vreau să aduc gândurile mele de comemorare Arhimandritului Gurii Rosu, care în acea perioadă de revoluții, 1905, 1907,
8 și mai departe, el a reușit să facă, a avut jertfirea de sine, a avut tăria să inițieze această revistă pentru poporul moldovenesc, atunci când încă mulți conducători bisericii, arhirei aceștia ruși, nu prea doreau ca să se slujească în limba noastră, să tipărească cărți. Știu din toți arhirei afară de Gabriel Bănuiescu Plotonici, nu știu, poate Sulima a mai făcut ceva, doi după dânsul. Restul arhireilor, care erau numiți la Moscova, n-au ținut la cultura noastră. Și s-a găsit numai un arhireu, acest arhiepiscop Vladimir, în anii 1908, s-a gândit să deschide, să reactiveze noi tipografia eparhială care era închisă de precedentorii săi. De ce? Motivul lui era acela că poporul are nevoie de carte în limba lui. Unul singur s-a găsit. Am ieșit din șef, Iisus. Unul singur s-a găsit. Și iată, acest Vladimir a plătit pentru aceasta, pe urmă a fost și el sorghiunic, trimis de la noi, în altă parte, pentru activitatea aceasta, tipărea cărți pentru popor. Dar iată, Arhimandrit Curie Grosu a reușit să facă această, să inițieze această revistă de luminare a poporului, dar și el a plătit pentru asta și el a fost sorghiunit apoi trimis din Basarabia. Dar revista a urmat mai departe. Și slavă lui Dumnezeu, a trecut această perioadă, revoluție și toate acelea, și a înflorit în perioada interbelică, când se socotea una din cele mai bune reviste bisericești în spațiul românesc. Bine, a venit perioada aceasta a comunistă, a cromat multe lucruri interesante, a sfârmat multă cultură, dar au venit și anii renașterii naționale. Când poporul s-a trezit ca dintr-un somn de moarte. S-a trezit acel care se temeau să spui crede în Dumnezeu, o parte din cei care intrau în partid și în Cosomol, ca să poată intra la universitate sau la alte instituții, o parte din cei care pentru funcții, pentru carieră, intrau iarăși în partid, rămâneau cei mai ăsta bătrânii. Bătrânii au fost aceia care au păstrat scânteia în vatră. Și bătrânii aceștia, desigur că au educat și pe copiilor. Că acești copii, deși unii intrase în partid, erau în posturi, ofițeri, erau militari, veneau pe ascuns de la Ungheni, la Chișinău, ca să-i rebotezăm copilul sau să-i cunânem. Știm lucrurile ce se făceau. Dar câte simțiri de casă, câte boteze se făceau noapte pe satele Moldovei, uneori de preoți ilegali care aveau numiri pe acolo, dar mulți de alți nelegali, având documente, dar nu erau opriți ca preoți. Erau și opriți unii dintre cei și aceea făceau cu ceva. Dar erau și preoți care aveau tot dreptul să slujească, dar nu îi lăsau să fie pe la biserici. Deci, scânteia s-a păstrat. Și atunci când a venit semnalul, chiar dacă nu se dea voie să vorbești de biserici, de Dumnezeu, oamenii de pe anii 60 după închiderea bisericii au umblat 30 de ani, pentru 88, umblau o delegație la Moscova ca să schimbe biserica în satul lor. N-a reușit niciunul. Eu am lucrat la eparhie și știu foarte multe din acestea plângeri, delegații care umblau, erau socotiți ca nesupuși, ca nu știu cei care sunt împotriva autorităților și așa mai departe, erau trimăși de la Caiafa, Milana la Caiafa, la Hristos, de la un arhireu la altul. Se duceau la Moscova, dar Moscova, ce vedeți la noi, aveți acolo conducere. Veneau aici, aceștia erau mai răi ca cei de la Moscova. Că dacă în 1984
De acum se începea raze, zorile perestroicăi. În 84 sau 83, noi ne-au dat voie la eparhie să tipărim prima carte în limba, sigur, moldovenească și chirilică. Și noi am ales să tipărim cartea Trebnicu, partea întâia, trebuie să zici partea doua, n-am mai tipărit-o, că a venit renașterea. Da. Și la Moscova a dat voie să tipărească, eu nu știu cu inițiativă, poate arhiereului, poate nu, dar Moscova a dvoie și a spus că se tipărească la Chișinău. Acești de la Chișinău spuneau că nu, numai nu la Chișinău, lasă-mi tipărească la Paris, unde vor, numai nu la Chișinău. Vreau să fie ideologic, se temeau să nu aibă urmări. Până la urmă, Moscova a insistat și s-a tipărit cartea la tipografia centrală, aici la Chișinău. Dar era la anii 87, cred că 1000 de cărți au fost, 1000 de cărți au fost, așa aia. Și mai mult n-am mai atepărit, fiindcă trebuia să ne întoarcem la alfabetul nostru. S-a început perioada latinizării limbii și alfabetului nostru. S-a început anii 88-89, când noi am cerut, sau poporul nostru care vă spun, păstra o scânteie credinței. Și a educat și pe mulți copiilor, deși erau în funcție undeva, totuși țineau și aceea pe ascuns, când a venit, s-a simțit că îi se dă libertatea de a construi biserică, de a mărturisi credință, de a fi creștin, știți ce a fost, cum s-a organizat, cum s-a trezit poporul și a făcut marile adunări naționale care n-au loc în orice secol. S-au făcut lucrurile acestea, fiindcă s-a păstrat credința între oameni. Deci atunci, pe valul acestei renașteri, conținut a fost și eu are deputat al poporului, ca deputat al poporului din Uniunea Sovietică, nu din Parlamentul Moldovei, deci aici participam, nu aveam dreptul de vot. Dar puteți participa și să vorbesc. Deci avem și un program electoral, dar programul electoral era bisericesc. Deschiderea bisericilor, construcția bisericilor, restaurarea bisericilor, restaurarea culturii noastre, calendarul bisericesc, presa noastră bisericească, restaurăm și toate și așa mai multe. Și pe valul acesta, în ianuarie 1990, a fost întemeiată de toată intelectualitatea și preoțimea din Moldova, Societatea Culturală Bisericească Mitropolitul Varlaam, a cărui președinte mai sunt până acum, dar faptele mele de mult s-au epuizat, odată cu transmiterea sediului Mitropolitului Basarabe, care era sediul societății, și alte lucruri care s-au făcut. Și a rămas atât revista Luminătorul, din toate care erau în programul meu, au început în programul meu, nu numai eu am lucrat, lucra tot poporul. Și la tipărere de cărți, la construcții, biserici, mănăstiri, schidere, mănăstiri, tot poporul a participat la acest program. Vreau că a făcut programul meu. Dar programul meu era luat tot din biserică și tot din la oameni, tot. Vreau să știm și cine ar trebui. Și în societate, desigur, s-a pus și problema luminătorului și s-a hotărât ca de la 1 ianuarie 92 să tipărim Luminător, Florin M.V.M. și eu am fost ales redactor șef al acestei reviste. Dar până la ieșirea Luminătorului a fost Datina Creștine, vreun an de zile s-a tipărit tot cu egida societății. Datina Creștine, un an de zile, vreau că acolo era domnul Vasile Maraneț, mai activ. Da. Eu cu Luminătorul am început. Mai târziu am mai avut la societate un ziar, prin 97, cred că s-a un ziar, Biserica Neamului. Avem un sponsor care sponsoriza editarii, dar am editat mai 6 numere, căci sponsorul nostru nu merită neplăceri. Nu merită neplăceri și n-am mai putut să mai editez această Biserica Neamului, care are un ziar mare, cu 4 pagini, 4 foi, numai 6 numere.
Iată, am început noi luminătorul cu puțini colaboratori, fiindcă nu avem bani. Vreau să trebuiau o bază materială să ai, hârtie, lucrători. Eu vreau să povestesc aici doamna Anastasia Rusu, care de la început a fost alături de mine, nu știu cum ne-am găsit, ea m-a găsit prin mine, așa spune ea, ea m-a găsit, a avut nevoie de mine și m-a găsit și noi am colaborat. E mai roagă ajutorul o mașinistă sau pe un parcă la computerul, dacă sau nu știu, erau atunci computerul. Bine, în 2005-2004. Erau, erau iar. Eu la mașină am lucrat până atunci, până în 2005. Și eu mă stăruiem că la început, când era cu facultatea aia, care, unde părintele moșnă acum, eram decanul facultății teologiei, deci nu știam că două firme mi-ajută, că primeam niște bani. Păi banii erau deja atunci, dacă țineți minte, dar nu i-au iai. Totul nu i-au iai. Dar n-aveau nicio valoare, vreau să zic. Mi-ajutau, eu la facultate, asta alt proiect, a fost tot din programul electoral, deschiderea școlilor duhovnicești. Am deschis facultatea, o două firme care lucrau în cadrul universității, pe acolo, pe teritoriu, îmi transferau bani, plătem salariul la învățători, că n-avem buget pe atare. Și așa și luminătorul. Erau la lucrătorul meu, Anastasia Rusu și el, luau încă o mașinistă de asta, 500 de lei împărțeau, amândouă. Eu nu am luat nici o bani, nici o altă, n-avem niciunde. Așa că nu erau. Eu mă stăream pentru lucrători, că ei făceau lucruri. Pare o conduceam, dar avem grijă să adunem banii aceștia. Dar ei lucrau. Și mă strâng. Și noi așa am lucrat cu retorul pe sărăcii, pot să spun. Ei, mie mi-au adunat, ne-au mai făcut nici dumneavoastră și firme. O firmă mi-a dat un val de hârtie odată. Ei, dar apoi, prin 2007, da? În 2007 s-au terminat donațiile, mă rog, că n-am mai avut acele să mai încerc. Odată un an, patriarhia ne-a ajutat. Am trecut pe contul bisericii, toate cheltuielile care avem. Dar iară, mizerie. Și până la urmă, mizerie. Părintele Chistodești, care a redat, care are 1000 de lei pe număr. Cred că nu-i prea mult, dar eu îți greșit că nu avem să unde să ne desfășurăm prea tare, dar Dumnezeu a avut grijă totuși ca noi. Au fost perioade când eu nu mai știam ce mai fac și eu mă plângeam, Doamne Anastasia Rusu, zic, Doamne Anastasia, închide-mă. Nu, părinte, poate da jeți, făc până acum, dar să prelungim. Și alături ei, prelungeam mai departe. Ei, și pe urmă, parcă dacă am pus pe contul bisericii, dar mai ce s-a rezolvat. Plătim tipografia, cred că tot ne ajută tipografia oleacă. Și părintele redactor și alți supărători la redacție noi n-avem. Eu, ca redactor, editor, fac numai ultima corectură. Când totul e gata, părintele de mie, dar restul, dacă el se trudește și mi-a adunat el niște autori acolo din când în când, el se trudește cu... Nu numai face cercetări, dar și pregătește acest lucru. Fără și asta la inițiativa părintelui Viorelui, noi avem ziarul bisericii, am fond. Lunar, iese, patru foi, nu știu cum, la jumătate de ismare, de pravă, da? El avem lunar, iese regulat toată vremea pe 2007, tot e o serială părintelui. Și m-am bucurat mult că am înțeles, când am înțeles că părintele s-o ocupă cu cercetarea. Eu nu mă sunt cu cercetător, deci n-am pretins să fiu cercetător. Eu, mai practic, am fost. Eu am fost, în primul rând, preot și pe urmă ce mai putem prin preot. Dar cercetător nu mă s-o ocup, nu mă consider că nu mi-a plăcut niciodată să nu vreți din biblioteci. Nu, băi, mă... Ați făcut pentru că, deci, eu lucrarea mea de candidat și apoi de magistru, le-am scris de pe o singură carte care nu era în Uniunea Sovietică. Era editat la Paris. Profesorul meu avea și când mi-am ales tema, nu îmi plăceau temele care mi se spuneau acolo. Dar profesorul de Rituș, Uspenski,
Ei spun, iată, viața Sfântului Ipolit Romanu, secolul II și secolul III. În franceză, sigur, era textul latin, tradiția apostolice, dar cartea toată în franceză. Am copiat-o toată și am întors cartea înapoi, probabil adică copiat-o la lecție. Și m-am apucat, anul tâi am copiat, am primit materiale, anul 4 am scris licența. Ei, acum am scris, am ajuns la lucram. Și aceaste, atunci am cercetat în biblioteca Academiei, desigur, în altă biblioteca publică, în Leningrad, n-am fost. La Moscova, în biblioteca publică, n-am fost, dar era bogată, foarte bogat pe literatura noastră creștinească, biblioteca Academiei noastre, teologice. Acolo, da, eu am cercetat toate cărțile care erau la tema mea, dacă găsem ceva, nu prea găsim că e tradiția apostolică descoperită în 1800, nici nu știa în Uniunea Sovietică. Iar cartea asta a dus în bătine, profesor. Acă știa că este ca titlu, dar s-a prăbădit în timp, din secolul III până din secolul IV, din secolul III, din secolul IV, de abia pe secolul VIII s-a descoperit și nu a după titlul se cunoștea la noi, în Uniunea Sovietică. Bine, și asta am spus că eu n-am amblat ca să cercetești pe biblioteci, pe muzei, cum faci acum părintele. Și tot caută, unde mai găsești un număr numerător, unde mă le copiază, etc. Eu așa n-am lucrat. Dar m-am gândit Dumnezeu ca să le organizez, manager, cum zic, da? Spune un pictor. El mi-a spus, ce pictează, mi-a trebuit frescă, frate, bine. Păi, dar eu pot să fac. Dar păi spus că lucrez altceva. Păi nu, dar eu pot să organizez. Ia, nu trebuie organizator, ia trebuie pictor. Așa și eu, vreau manager. Mi-a dat Dumnezeu așa ca să pot foarte puțin, pot ceva organiza și a ieșit de ați păstrați, bine că am ați-o până acum, această revistă Luminătorul. Desigur, m-aș fi gândit și la alții dacă aș fost situația financiară mai bună, dar nu m-am gândit. M-am mulțumit cu asta și îi mulțumesc foarte mult părintului Viorel pentru munca care o depune la pregătire. El pregătește materiale, de caută, el ne lectează, constituția de gata cu lucrul și așa. Și partea mea e manager. Da. Mulțumesc! Și mulțumim de Lenica părintului pentru organizarea acestei conferință, zici, cu Mata Dumnezeu, care e legată de Luminătorul, care ar fi trebuit noi să organizăm ceva, care suntem cu Luminătorul. Dar v-am spus că noi lucrăm, dar în Universitetul de Gândire. E față, Doamne. Părinte, vă mulțumim din suflet pentru aceste cuvinte ca o discuție în adresa bibliotecarilor la Biblioteca Națională. Ați menționat că nu ați reușit să faceți doctorate. Părinte, mesajele dumneavoastră care de fiecare dată le-ați transmis inureașilor, în special în acei ani de renaștere națională, că dumneavoastră ați fost, cred că, unul din cei mai, și sunteți cei mai valoroase persoană și personalitate și lider al renașterii naționale, care ați știut să chemați mereu unăreașii la pace, la credință, la conștiință națională, inclusiv în biserică și nu numai, fiindcă facem parte din acea generație care eram foarte tineri atunci, dar înțelegeam mesajele pe care dumneavoastră, parcursul anilor, le-ați transmis și ați susținut societatea noastră, în special cu mesaje de pace. Folosesc această ocazie și din numele oamenilor de cultură, pentru că sunteți o nume de referință în rândul oamenilor de cultură, să vă dorim multă, multă sănătate, succese, realizări și așa, managementul care este de fapt cel mai greu lucru, cred eu, și la revista Luminătorul, fiindcă și-a adunat materialele, este greu, a le redacta, a le corecta, dar dumneavoastră sunteți cel care sunteți responsabil de management. Și este un lucru, aici experiență, aici este numele dumneavoastră,
care cred eu că toată echipa de redacție nu numai se mândrește, dar vă poartă un mare, mare respect. Și vă mulțumim că ați găsit timp și ați ieșit astăzi într-o perioadă nu atât de, zicem așa, favorabilă chiar și a anului, să fiți alături de noi și să împărtășiți această bucurie, aniversarea revistei Luminătorul, care pe parcursul a mai mult de un secol revarsă lumină în sufletele noastre, în conștiința noastră, inclusiv și națională. Următorul vorbitor este preotul Viorel Cojocaru, doctor, paroh al bisericii, ca să nu greșesc cumva, scuzați, da, bisericii Sfântul Apostol Petru și Pavel. Eu îmi cer iertare, da, cumva mai confund așa vreo funcție, dar vă rog frumos și corect înțeleasă. Da, mulțumim mult, doamna director. Vreau să vă spun un detaliu care și l-am mărturisit. Prima dată m-am întâlnit cu Luminătorul în biblioteca dumneavoastră. Chiar dacă părinții mei fiindească la biserică, păstrau acasă câteva numeri, dar nu știam cine înseamnă aceasta. Eram la Academie Geologiei student și am venit să cercetez ceva, nu știu exact ce subiect era. Și m-am întâlnit doamna Nina Negru. Aici era undeva jos, era sediu, la cartierare era jos aici. Da, da. Și mi-a zis, că tu unde ești, dar ce faci? Și am încercat să vorbesc cu mine și mi-a spus, de fapt, ce valoare aveți aici în bibliotecă, revista Luminătorul. Am zis, bine, că o fie cumva valoare, dar acum noi, fiind tineri, tare mult fugeau ochii după noile cărți, noile apariții. 97-98, apăreau tot felul de cărți pe la București, pe la Institutul Biblic și Misiunea Bisericii Ortodoxe Române, PSB-urile și toți ne uitam acolo cum mai putem lua, mai ales la cărțile de factură teologică. Și că așa vrea Dumnezeu uneori, să te îndrepte acolo unde de obicei nu prea ai tras atenție în viața aceasta. Și atât că venind la biserică, deja cunoșteam foarte bine despre revista Luminătorul, în 2007, părintele m-a însărcinat, așa. Eu am cerut, de fapt, de bunăvoie să mă ocup cu revista Luminătorul, pentru că mi-era foarte apropiată. Mai mult ca atât, am încercat să analizez viața Bisericii Basarabene, în perioada între biblică, prin prisma revistei Luminătorul. Și acum sunt într-o continuă cercetare care tot mai mult mă lumește. Luminătorul este parcă ar fi o fântână în care tot mai mult încep să te aprofundezi, tot mai e mai bună apa și mai bună apa și mai bună apa. Și vreau să vă spun că atunci când eu dețin practic 86% din reviste în format electronic, am cred că peste 150 de reviste fizic, dar restul în format electronic, și când găsesc câte un număr care nu-l am, parcă am găsit ceva deosebit, ceva fenomenal. Și tot cercetăm și vedem despre istoria bisericii noastre basarabene, bisericii ortodoxe. Despre Luminătorul. Într-adevăr, apariția Luminătorului este o istorie foarte interesantă, care trebuie neapărat înglobată într-o publicație. Situația care se afla atunci preoții era într-o situație destul de penibilă. Erau obligați să le vorbească la credincioși în limba rusă, slujba în limba rusă. Pe de-o parte, erau obligați de centru eparhial. Pe de altă parte, în Basarabia, fulgerător s-a împânzit de inocentiști. Aceea sectă, cumva, acea erezie ruptă din sânul bisericii, care veneau diferite persoane inocentiste, care luau din sat în sat, și predicau pe inocente. Pe de-o parte, pe de-altă parte, începe o toleranță religioasă în care în Basarabia încep a veni cultele protestanți și neoprotestanți, care la fel ca și inocentiști le vorbeau la oamenii simpli, le vorbea în limba lor, în limba maternă, în limba română. Și primul care a pus problema apariției a ceva ce să ajungă în sat, în zonele rurale, ca să le vorbească la oameni, era foile frății nașterii Domnului.
care au apărut în 1900, printr-o prima dată. Nu știu dacă aveți ceva, eu am reușit, apăreau lunar, lunar, cum era posibilitatea, așa apăreau, ele erau redactate la fel, îngrijite de părintele Constantin Popovici. Chiar dacă din 1867, la noi în Basarabia se edita Chișinăvske Eparhiale Vedomosti, dar era o limba rusă, era o limba poporului. Și cu câteva neplăceri așa, dar iată că la conducerea eparhiei Chișinău vine Vladimir Simconski, rus, dar iubea mult poporul acesta băștinaș, l-a însărcinat pe... La una din discuțiile care le-a avut pe atunci el monahul Gure Grosul, recent călugărit la mănăstirea Nou Neamț, l-a însărcinat să facă misiune, l-a făcut misionar eparhial. În condiția aceasta, Gure Grosul a început să plătorească în toate satele, unde era chemat să deblocheze cumva polemicele care erau între preot și între popor legate pe inotintism și culturile protestante. Ce l-a remarcat, spune într-unul din articolele sale publicate în 1909, este vorba de întâlnirea credincioșilor din satul Izvoare, județul Orhei. A venit în eparhie și a zis că trebuie să facem ceva, că era foarte mult solicitări, nu reușea să ajungă în toate satele. Și atunci, în 1907, în luna martie, la întâlnirile permanenței eparhiei, propune să se editeze o revistă în limba poporului. În limba poporului. Într-adevăr, revista sa cu cazul a fost și publicat, în primul număr avem publicat un cazul sinodului rus cu sinodului rusesc, cu aprobarea țarului a publica în Chișinău o revistă în grafie slavă, dar în limba română. Desigur că din 1918 se simte o tentă slavă în revista Luminătorului, ca doctrină mă refer, dar totuși ea venea de fapt să un obiectiv era păstrarea, cumva, conservarea credinței în sat. Mai ales pentru că, ne dăm seama, în acea perioadă încep să se fondeze și școlile parohiale, primare, până parohii. Și atât că deseori pedagogii preoți, care erau atunci învățătorii, utilizau foarte des materialele publicate în revista Luminătorul. Și ceea ce am sesizat eu, în primele numere apar foarte mult viețile Sfinților. Era necesar să cunoască viețile. E redat așa într-o formă de poveste, de legendă. Și chiar m-am mirat, pentru că dacă citim atent din sinaxare, este altă tenta a viața unui sfânt, cum ți-e redat Luminătorul. Deci mi-am dat seama că, de fapt, era scrisă pentru un preot învățător, ca să le fie ușor să vorbească la copii despre lucrul acesta. Revista Luminătorul a fost, pe lângă faptul că a încercat cumva să contracareze aceste influențe, mă refer în perioada țaristă 1908-1918, să contracareze cumva influența aceasta a inotintismului pe de o parte, pe de altă parte a curentelor protestante, totuși în revista Luminătorul au început să publice preoți curajoși, care vorbea deja clar despre românism. În cel avem poeziile cu doctrină națională a poetului Alexei Mătești, care este el recunoaște că pentru prima dată s-a făcut public în revista Luminătorul, primele poezii au fost publicate. Poeziile preotului Antonie Luțcan, la fel, despre învrăjbire, despre ură, despre care aveau așa, foarte atent, foarte atent. Lucrul acesta, desigur, că nu i-a plăcut episcopului Serafim, care s-a început să se răzbune și pe mitropolit, pe arhimandrit atunci, Gure Grosul, care îl deportează, și pe Constantin Popovici, pe cei doi mari redactori, fondatori revistei. Constantin Popovici scapă ca pe urechile acului de a fi și el deportat, scos și dus în Sulghiun. De ce?
pentru că el a fost, vorba părintelui Paul Mihail, patriarhul prefectului Bațarabeni. A fost profesor și rector la seminar foarte mult timp. Și unul din elevii lui la seminar la Chișinău a fost mitropolitul pe atunci, Arsenie Stadnitski, care intervine la țar, care intervine și cumva îi se oferă această libertate în ghilimele, dar totuși se rămâne în Chișinău cu sigur condiții. Și o să vedem foarte deseori în revista Lumânătorul, chiar la Miran, sunt pagini întregi, îmi scrie cenzurat. Cenzurat. Deci nu scrie cenzurat și mi-a cu textul, pagini întregi. Deci e ce denotă faptul că s-a cenzurat mult din text. Pagini sau să nu fie publicate. Pentru că cenzura era foarte atentă și am citit cartea doamnei profesor Maria Danilo, Dumnezeu să o odihnească. Cenzura sinodală, să vedem că era foarte atentă ce apare, foarte atent ce se publică aici în Basarabia. Și în condiția aceasta, din 1908, desigur că revista își ia altă conotație, ea practic publică tot demersul acesta de renaștere națională, se implică destul de festiv. Pe lângă revista Luminător încep să apară alte multe reviste și am constatat că în perioada interbelică, în 1918-1944, în Basarabia s-au publicat 47 de periodice, ziare, reviste anuale, care nu erau decât 65% din tot ce se publica în Patriarhia Română în acea perioadă. Deci setea aceasta de a citi, de a se afirma și la nivel confesional, dar și la nivel național. Mi pare foarte rău. Eu am văzut ultimele numere, ultimele 4 numere reviste apar la București, în 1944. Nu avem aici în Chișinău. Aceste numere au fost îngrijite de preotul Vasilițe Bordei și de preotul Paul Mihail. Cu străduința, chiar pe unul am găsit scris prin scris de mână că acest număr a apărut prin banii mei personali. Era vorba de, pe atunci, rectorul seminarului teologic, părintele Serghei Pejan. Deci contribuția era din nou a preoților care s-au refugiat în România, cumva ca să continue. De ce? Pentru că ei gândeau că nu va sta așa de mult armata sovietică aici în Basarabia și vor reveni din nou, ca și credeau că se repete istoria din 41 până în 43. Dar vedem că nu a fost așa. Despre revista Lumânătorul din perioada interbelică, ceea ce vreau să zic, noi am încercat cu doamna profesor Silvia Grosu. Anul trecut am scos o carte, Mitropolitul Gure și revista Lumânătorul, pentru că nu vreau să rămână cumva în anonimat activitatea Mitropolitului Gurie, anume aportul lui deosebit la revista Lumânătorul. Dar în anul 2024 ne propunem împreună cu editura Știință să scoatem două volume, bibliografia și contribuția preotului Constantin Popovici la revista Luminătorul. Anul acesta, 2023, împreună cu presimțitul episcop Veniamin, episcopul Basarabiei de Sud, vom scoate încă o carte, episcopul Dionis Ierhan, relevat în revista Luminătorul. Și tot anul acesta, 2023, deja ne propunem să scoatem 3 volume, deja Luminătorul seria 9, bibliografia revistii Luminătorul seria 9, 92-2022, un volum. A doilea volum va fi indice de nume care sunt scrise, sunt pomenite în textele revistei și indice de locuri. De ce? În calitate de cercetător, ne dăm seama că e foarte ușor atunci când ai un indice de nume, indice de locuri, ca să vezi exact unde să ajungi, că să selectezi de tot ce ai nevoie. În condiția aceasta, mi dorim foarte mult ca această muncă asiduă să fie cumva, se contribuie la dezvoltarea cercetării și să fie uzuală pentru cercetători. Cumva să ușură munca celor care se ocupă cu cercetările. În altă ordine de idei, revista Luminătorul, seria nouă, ne dorim foarte mult ca să-și reia din nou capacitatea interbelică și forma interbelică, mă refer la cele două părți,
parte oficială și parte neoficială a revistei Luminătorul, parte oficială erau publicate ce se întâmplă viața eparhiei. Și apropo, fac aici o paranteză, pentru prima dată am citit foarte mult despre preoții din satul meu de Baștea, Ciciulea, am citit în Luminătorul, cum erau schimbați, ce se întâmpla. Chiar am rămas frapat când am citit necrologul unui preot la Ciciulea care a murit în 1920, publicat numărul 5. Deci lucrurile acestea m-au frapat. Uitați că satul meu a apărut în revistă. Și noi nu știam, noi habar nu aveam. Și am mers acasă la țar și am zis, uitați ce am găsit eu. Vedeți? Deci dorim lucrul acesta cumva să facem, să fie mai vizibil. Chiar dacă deja de 2 ani avem în ultima rubrică a revistă, în următorul seara nouă, avem știrile din cuprinsul Mitropoliei Basarabe, dar sunt foarte puțin. Și totodată să fie și partea aceasta, partea aceasta neoficială, adică textele cu popularizare sau articole științifice publicate în revistă. Mai mult ca atât, revista aceasta nu este destinată doar preoților, exact așa cum era și durata interbiblică, este destinată tuturor celor care sunt interesați de a-și aprofunda cunoștințele teologice religioase, dar și cunoștințele acestea istorice, pentru că revista Seria Nouă încercăm să înglobăm cât mai mult, să face cât mai multă lumină în istoria spațiul acesta basarabean în aspect ecleziastic, bisericesc. Și ceea ce ne dorim foarte mult și ce lucrăm împreună cu Institutul de Istorie a Academiei de Știință, acum a OSN, să tipărim un volum cu toate articolele publicate în revista în următoarea perioadă interbiblică semnate de Tomescu, Constantin Tomescu, care a fost redactor mult timp, secretar responsabil la revista Luminătorul, despre istoria Bisericii Basarabene, articole semnate de Ștefan Berechet și articole semnate de Părintele Paul Mihaliu. Acestea sunt proiecte de viitor. În altă ordine de idei, vreau să vă zic că noi avem la parohie una, probabil cea mai mare bibliotecă parohială, la Biserica Sfinții Apostoli Petru și Pavel, unde avem fondul complet al revistei Luminătorul Seria Nouă și totodată încercăm să completăm fondul de revistă periodice bisericești care sunt nu doar tipărite aici în Basarabia, dar și în întreg spațiu ortodox. Pentru ca să fie cel care au revenit de urma noastră să fie uzual. În alt punct de vedere, chiar astăzi vorbim cu doamna director, eu când eram în 97-98, veneam la biblioteca dumneavoastră sâmbătă, nu era spațiu, trebuia să vin la ora 9 să-mi găsesc un loc undeva în sală ca să aștept să-mi iau cărțile. În perioada când ne făceam cercetările de doctorat, am nici de câteva ori sâmbătă și ne surprins plăcut, așa am văzut sala goală și noi, ca și biserică, ca și cercetători, îndemnăm și spunem, lăsați partea aceasta de cercetare și publicare online, că dacă încerci peste 100 de ani să vezi ce e publicat online, nu mai ai ce vedea. Asta rămâne. Și probabil că atâta timp când încă noi mai suntem cei care zic tinerii că de modă veche, dar eu lăs că sunt bine să fie de modă veche, că cei mai vechi mai apreciat. Deci noi totuși încercăm cumva să stimulăm apariția aceasta, apariția editorială a revistei. Dumneavoastră, încă o dată, mulțumim pentru faptul că ori de câte ori, cu atâta îngăduință și cu atâta tragere, ghimă și cu atâta explicație, ne ajutați pe noi să reușim să ajungem la cărțile care le solicităm, să găsim subiectele care ne interesează, așa încât să fie o colaborare frumoasă între biserică și bibliotecă, chiar dacă ambele încep cu litera B. Doamne ajută! Cea mai sinceră mulțumire preotului Iurel Bujocaru pentru cuvinte de laudă adresă și în adresa bibliotecarilor, îngrijitorilor de carte. Noi vă promitem că vom sta la dispoziția specială a cercetătorilor, de vom strădui să completăm și să reconstituim colecțiile care statul ne le oferă în custodia noastră să ne facem cu cinste misiunea. La fel, vă mulțumim pentru această donație care vine în colecțiile bibliotecii, care vine în colecțiile bibliotecii naționale și care, într-adevăr, pune
pune în valoare o parte din, pune în valoare din metropolitul Gurii Grosu, dar și revista Luminătorul în compartimentul 4 al acestei expoziții. Dumneavoastră ați menționat aici că munciți și asupra unei bibliografii. Vă îndemnăm ca bibliografia să aibă cât mai multe indici, vorba din nici din nume, din nume de localități, dar și alte tipuri de indici, că va fi într-adevăr mai ușor de utilizat, în special și cercetătorilor atunci când este importarea unei informații. La fel, din numele colegilor, vă dorim să vă ajute Dumnezeu în realizarea cercetărilor și în special în reușirea tipăririi acestor celor propuse, fiindcă în așa fel, împreună cu cei care vă ajută, contribuiți substanțial, de fapt, la reconstituirea istoriei atât a bisericii, cât și a neamului românesc din spațiul pasarabean. Următorul vorbitor alături de noi este astăzi, scuzați, domnule Moșin, Octavian Moșin, care este parohul și bisericii Întâmpinarea Domnului din Chișinău, doctor în istorie, profesor universitar și un mare prieten al Bibliotecii Naționale. Oferim cuvântul. Stimate doamne director, preucernici, părinți Pietru și Mariu, toți care sunteți astăzi în preajmă la acest frumos eveniment și popas aniversar, vă salutăm și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați lansat această invitație să fiu și eu parte acestei bucurii. Mă bucur foarte mult că Luminătorul este viu și probabil că mesajul pe care l-a transmis întotdeauna această revistă este inclus în această expresie că Lumina lui Hristos luminează tuturor. Nădăjduim ca orice publicație bisericească să aducă lumină, să aducă pace, să aducă încredere și să aducă mai multă înțelepciune celor care nu doar recepționează mesajul, dar și iau aminte. Mă gândeam de ce ați ales această zi, pentru că acest lucru să mi-l sugereze chiar doamna director, pentru că neobosită Tatiana, astăzi este și ziua pomenirii Sfinte Tatiana și acest lucru și spor și doamne ajută în ceea ce face, pentru că este o muncă enormă. Cuiva îi pare foarte simplu, foarte ușor să amenajeze o expoziție deloc ușor, pentru că apar atâtea și atâtea detalii. Aș vrea să-i mulțumesc părintele Petru Boboruz, pentru că dânsul este această persoană emblematică a bisericii noastre de ultimul decenii, care s-a axat exact așa, cred cum spunea și dânsul, adresându-se dumneavoastră bibliotecarilor prezente, a ales partea de loc ușoară, partea care nu aduce profit, dar în care trebuie să investești. Un pic am gustat și eu și gust zi de zi ce înseamnă să gestionez niște lucruri, să organizez deci activitate editorială, o muncă enormă, de ce aș amintea să se sprijin pe acești doi vrednici slujitori care aduc această muncă asidu. Sigur că prin ei Luminătorul este viu. N-ar fi fost părintele Petru Bubruz, n-ar fi poate astăzi clipa când se ne amintim de această publicație, am fi vorbit despre Luminătorul al trecut. Astăzi vorbim la prezent pentru că Luminătorul este viu. Sigur că totdeauna este această problemă firească, financiară, în care nu se investește nici în reviste, nici în posturi, radio, TV, bisericești, de ce așa avem cumva o prezență și o vizibilitate mai modestă. Dar asta, pe de altă parte, ne încurajează să muncim și să facem ceea ce stă în puterile noastre. Și probabil că ceea ce face parohie Sfinții Apostoli Petru și Pavel este un lucru care va fi apreciat și binecuvântat de către cel de sus și de acum înainte, încât Dumnezeu va trimite oameni
potriviți la locul potrivit, încât această idee, această publicație să nu moară. Din păcate, în ultimele două decenii urmăresc atât instituții de învățământ teologic, cât și publicații dispar. Ele rămân doar undeva, acolo de fapt, ele sunt, dar de fapt ele nu mai sunt. Pentru că nu mai este poate nici interesul sporit. Și zilele acestea revin dintr-o bibliotecă din România, unde am văzut că bibliotecile sunt vii, sunt pline cu oameni, pentru că ceea ce s-a pierdut aici, cum spunea Părintele Viorel, în anii studenții, pentru că am învățat aproximativ în aceeași perioadă, la școală teologică, erau într-adevăr bibliotecile arhipline, astăzi sunt semi-pustii, și probabil că ar trebui să readucem acest suflu și prezența noastră tocmai aici în bibliotecă, de ce și ne bucurăm și vă mulțumim că ne readuceți la bibliotecă. Asta cumva te inspiră aceleași mese, poate aceleași scaune pe locuri, aceleași prevază, și atunci ele sunt cumva ambivate de tinerețe, de căutări, de frământări. Ce aș vrea să spun despre Luminatorul, ne bucurăm foarte mult că majoritatea publicațiilor se păstrează. Și mă gândeam cu ce aș putea să sprijin și eu lucrarea pe care o fac acești grafi slujitori. La vreme cu aceea mai adunăm și noi, și revistii de perioada țaristă, și deci alte publicații împreună cu cercetătorul Igor Cireteu, am fost aici și am lansat câteva cărți legate de toată perioada aceasta, unde deslușim și cărți și personalități. Din păcate, doamna Danilu, care a fost astăzi menționată, nu mai este, care e relaxată foarte mult pe carte veche religioasă, doar domnul Cireteu este cel care se mai apleacă asupra acestei teme și nădăjduim că așa precum am început să o facem de anul trecut, mergem pe la oameni de bună credință, pe la slujitori și căutăm să vedem ce au în colecțiile personale. Mulți au această frică, de vii cumva să le iei cărțile, zic, nici de cum. Am venit să vă vedem cărțile, să vă vedem bibliotecile, să vă vedem publicațiile care le aveți, să vă vedem fotografiile de epocă pe care le păstrați pentru a le scana, pentru a le fixa, pentru ca să știm că în satul cu tare, în localitatea cu tare, la persoana cu tare, avem o bijuterie. Că acestea sunt alese bijuterii. Totodată, ultimii doi ani au apărut la noi mai multe numere ale Luminatorului, dintr-un începuturi, deci, în special din perioada interbelică. Dacă am primit Părinte Viorel o listă cu ceea ce vă lipsește, am căutat și poate v-am oferit pentru biblioteca dumneavoastră ceea ce avem în două zile pentru Biblioteca Națională, pentru că cartea și în general și revistele trebuie să stea la locul cuvinte. Așa că poate aici va fi și modesta noastră implicare și sprijin la menținerea Luminatorului. Vă dorim tuturor succes, Doamne ajută și te adunăm ca să avem doar prilejuri bune și din contate să ne întâlnim la astfel de întâlniri. Stimate Părinte Moșin, vă mulțumim mult că și ați menționat că evenimentul de astăzi a devenit o mică platformă de comunicare și între diferite centre editoriale și de carte, dar și periodici creștin-ortodoxe. Preacucernici părinți, dragi colegi, evenimentul se apropie de sfârșit, dar până atunci anunț că această expoziție va fi prezentă în Biblioteca Națională aici la etajul 2 până la data de 10 februarie. Deci îndemnăm prietenii, iedurașii bisericii vor să vină să facă cunoștință pe viu cu aceste publicații istorice. Noi vom încuraja și bibliotecarii din alte biblioteci să fie prezenți în aceste spații. Eu
Doar din încă o dată să mulțumesc colegilor la Biblioteca Națională pentru muncă, pentru străduință, pentru sârguința cu care păstrează carte, periodicile vechi, dar și mai noi aici, în condițiile Bibliotecii Naționale, împreună dorindu-le multă, multă sănătate, succese și cel mai mult acum cred că ne dorim pace. Pace în casă, pace în familie și, și la serviciu, desigur, că este inevitabil. Vă mulțumesc însă. Cunoștință pe expoziție? Poate... Da, părinte. Eu vreau să mă dau, dacă vreau să vă iau. Așa, deci, este revenit. Că am spus un cuvânt și poate îmi pare rău că cam jignit pe cineva. Că am spus că eu n-am umblat la biblioteci, afară biblioteca Teo, Academiei Teologice. Dar cărțile pe mine m-au iubit foarte mult. Și au venit la mine că acum nu cap în casă de cărți. În verostic și la dânsul, tot cam pericolul este așa-l dânsul apropie, evrească. Și noi, gândul nostru și al meu și noi, ne lovim aici foarte bine cu părintele, vrem să, pe lângă Biserica Sfinții Apostoli Petrușpagă, construim un centru cultural ortodox, care, în primul rând, a fi și un muzeu bisericii, dar și o bibliotecă teologică fundamentală, pentru toată Basarabia să fie. Și biblioteca aceasta o să dăm tot ce se poate în presa bisericească și a fi specializat teologic biblioteca. Și, dar avem un pic neajunsul. Noi construim centru, dar nici nu încet, nu avem spațiu unde pune cărțile. Părinte, cărțile pe aici mai mult timp lăsa acasă. Amelii, le-am dat la biblioteca, la, la biserică, ziare, de viste, colecte, de, de, de. Dar cred că cărțile cele mai prețioase la mine acasă, sigur. Și sunt multe. Vreau să zic, cartea m-a iubit. Eu dacă n-am luat biblioteci, dar am avut cărțile la îndemâine. Eu în viața mea pot să spun, pot să mărturisesc, atunci că sunt zgârșit, eu n-am cumpărat cărți. Foarte rar că am cumpărat o carte. Cărțile le-au unit singur la mine. Și vin și acum. Că scaunul îi spune astea, astea se știesc, astea mă așteaptă să... Și acum avem cărțile. M-a iubit cărțile. Și eu le-am iubit. Nu zic că am știut toate cărțile care le-am. Am dicționare, am alte specialități. Sigur, este cărți. Le-am căutat și mi-a trebuit și am găsit în cărțile. Dar majoritatea sunt citite, de vorbă, de mine, de vorbă că... Dar și le-am avut când trebuiau. Da. Dar vreau zic că am vrut să nu rămâne sub părerea că eu sunt dușmanul al bibliotecarilor. Am zis că n-am luat bibliotecă și n-am luat, n-am avut nevoie ca eu să mă la îndemâne tot ce trebuia pentru ceea ce făceam eu. Un cărturar adevărat are și o bibliotecă personală. Și încă un apel. Noi poate mai avem încă, vreau că eu treabă cu centru, e vorba de milioane, nu de 100.000, dar sperăm că o să faci cum am făcut până acum. Un pic care am un etaj, dar ridicat, întâlnat. Am ajuns la acoperiș acum, de la Murască, la acoperiș foarte scumpă. Și apoi ție în alte iară, mai construiești și alte din nou. Uși, fereste și toate cele. Dar ce vreau să spun? Când a fi centru gata și om avea spațiu pentru toate cărțile, noi venim să facem ordine în vieți, eu poate n-am să fiu de acum. Am să vă rog să susțineți Părintele Viorel să facă, să fie, să aranjeze o bibliotecă exemplară. Promitem. Promitem, Părinte. Cum a fost luminător, așa să fiu și biblioteca. Lasă și la Biserică Sfinții Apostoli Petrușpagă, poate o trebuie mă să arame sau cum a fi, dar biblioteca să fie aranjată așa, dacă cum el lucrează acum, științific lucrează. Da. Să fie și vă rog să fiți alături, să ajutați ori cu sfatul, ori cu mână de lucru atunci când te rămâneți. Sau poate găsiți niște sponsori care poate să poți să mai ajută. Dar vreau să fiți alături, vă rog. Vrem să facem o casă a cărții. O casă a cărții. A cărții... Filială. Lasă aici filială. Nu se potrivă.
Da. Mă gândeam că sunteți chiar un, vă facem un președinte de onoare și asociație bibliotecarilor. Și nici asta e cuvintea mea, să nu lăsați părintele Viorel singur, că când a fi spațiu gata, în primul rând e să aranjezi biblioteca, celălalt acolo sunt multe, uși, ferestre, cristate, e să aranjezi sările pe bibliotecă și biblioteca de la început de lucrat, chiar cum a fi posibil ca lângă pe biblioteci să fie de acum gata și acolo să se lucreze. Doamne ajută pe Viorel și Doamne ajută Biblioteca Națională! Doamne ajută! Bibliotecile sunt acele urme pe care noi reușim să lăsăm pământ și urme mici sunt și cărțile. Vă îndemn pe toți să lăsați ușile deschise a bibliotecilor, caselor și să dați voie la cărți să intre în ele, fiindcă cu siguranță revarsă lumină peste noi și peste viața noastră. Vă mulțumim frumos și Doamne ajută la toți! Mulțumesc!